Salut, prieteni! Ce bine că ei sunt legați, eu sunt protejat, iar dumneavoastră sunteți în spatele ecranului. Dar ce ați face dacă v-ați întâlni cu unul în libertate, cu un câine dat drumul? Fie că sunt niște câini de fermă, fie că sunt niște câini din spatele blocului, sau pur și simplu niște câini maidanezi, niște câini abandonați pe care îi găsiți pe drum. Ați ști ce să faceți în acea situație? V-ați gândit vreodată cum ar trebui să adoptați anumite strategii și ce atitudine să luați în momentul în care vă atacă un câine? Ce unelte și ce gadgeturi puteți avea la dumneavoastră pentru a scăpa nevătămați în această confruntare? Tocmai despre asta este videoclipul de azi. Vă voi prezenta o serie de sfaturi și o serie de gadgeturi pe care le puteți folosi atunci când situații neprevăzute ca acestea se pot întâmpla. Haideți să vedem despre ce este vorba. Ați văzut, dragilor, unul dintre cele mai importante sfaturi este să nu provocați câinii atunci când vă întâlniți cu ei. Pur și simplu, nu faceți nicio acțiune prin care aceștia se pot simți atacați și se pot simți amenințați din partea dumneavoastră. Orice acțiune de lovire, orice simulare, precum că ați da cu ceva în ei sau că ați arunca cu ceva în ei, va declanșa automat un răspuns de atac din partea acestora. Și astfel sfatul meu este să nu îi provocați sub nicio formă, indiferent de situație. Un alt sfat foarte important este atunci când faceți o drumeție sau pur și simplu vă plimbați prin natură sau diferite activități pe care le faceți împreună cu familia, cu prietenii sau pur și simplu singuri, este să fiți atenți la clădiri precum cele din spatele meu. După cum vedeți, alte case și alte spații de locuit nu sunt în această zonă. Iar o clădire ca aceasta va putea semnifica că în această zonă este o fermă, o stână, orice adăpost de animale și automat vor exista și câini în aceste zone, după cum vedeți. Și tocmai de aceea sfatul meu este să le evitați pe cât posibil aceste zone. În cazul în care ați văzut așa ceva, încercați să vă îndepărtați cât mai mult de aceste locații pentru a nu declanșa un răspuns de apărare a teritoriului din partea câinilor care păzesc aceste unități. Dragii mei, din punct de vedere comportamental este una, dar diferența între amenințarea câinelui și atacul propriu-zis este foarte mică. Și astfel, dumneavoastră, în momentul în care puteți fi surprinși de un atac al acestora, trebuie să aveți la dumneavoastră niște materiale care vă pot scăpa teferi din această confruntare. Și începem cu primul, și anume un electroșoc. Cum este acesta util? Funcționează în două feluri. În primul rând, și cel mai eficient, sunetul acestui electroșoc. Și haideți să vedem despre ce este vorba. Aici în față, undeva la 150 de metri, avem doi câini care dorm, bine mersi, și voi acționa acest electroșoc să vedem dacă sunetul chiar de la această distanță va provoca vreun efect asupra lor. Deci vedeți, da? Deci de la 150 de metri, doar la zgomotul acestui electroșoc, ei s-au îndepărtat pur și simplu. Așa cum ați observat, sunetul acestui electroșoc îi va face să se retragă din zona în care sunteți dumneavoastră. De ce? Pentru că, în primul rând, acel zgomot are un grad ridicat de decibel și pe câine îi deranjează acest lucru, iar în al doilea rând, ei nu cunosc sursa acestui zgomot, nu știu despre ce este vorba și vă va considera un potențial pericol pentru sănătatea lor, fapt pentru care ei se vor retrage. Cea de-a doua funcție a acestui electroșoc este în momentul în care sunteți atacat de un câine, puteți pur și simplu să vă apărați cu el și vă poate salva din această confruntare. Un alt material foarte important și pot spune că este cel mai eficient în această confruntare pe care ați putea să o aveți cu un câine sunt spray-urile paralizante. Fie că le folosiți pe cele care se folosesc împotriva oamenilor pentru protecția dumneavoastră sau fie cele pentru animale, așa cum este acesta de aici. Este puțin cam tocit, dar eu îl port întotdeauna după mine. Acestea întotdeauna vor da randament, pentru că ele conțin niște substanțe prin care pur și simplu inhibă orice acțiune a unui animal asupra dumneavoastră. Conțin niște substanțe iritante, nasul câinelui este foarte sensibil și al animalelor în general și pur și simplu aceste substanțe din aceste recipiente îi blochează. V-aș recomanda totuși să-l folosiți pe cel de animale, pentru că acesta acționează la o distanță de până la 15 metri și astfel sunteți mult mai protejați.
Totodată, o petardă vă poate ajuta la fel de bine. Zgomotul produs de aceste petarde va fi unul puternic, cu un grad ridicat de decibeli, la fel ca în cazul electroșocului, și totodată semnalul și zgomotul fiind mai puternic, câinele va considera că este un potențial pericol pentru el și astfel se va îndepărta de locul respectiv. O vorbă din bătrâni spune în felul următor: dacă te latră un câine, astupă-i gura cu pâine. Ei bine, este încă un sfat pe care vi-l pot da. În momentul în care faceți o drumeție, fie că sunteți în spatele blocului, fie că sunteți în natură sau fie că sunteți oriunde, să aveți la dumneavoastră niște cronțănele pentru câini de calitate mai bună, cu un miros mai puternic, nu ar strica. Iar în momentul în care observați că un câine vine la dumneavoastră în depărtare, pur și simplu veți arunca aceste cronțănele pe jos, vă veți retrage din acea zonă, iar câinele va rămâne să le consume și nu vă va considera pe dumneavoastră un potențial pericol. Dragilor, despre câini aș putea vorbi foarte multe. Ați observat probabil în clipurile anterioare de pe canalul meu că am oarecare experiență cu aceștia, lucrez cu câinii utilitari și tocmai de aceea mi-am permis să vă dau aceste exemple. Și cele mai importante sfaturi, așa cum le-ați văzut, sunt acelea să nu provocați aceste animale. Câinii, prin natura lor, sunt teritoriali și indiferent unde se vor afla ei, vor încerca să-și apere teritoriul, iar dumneavoastră trebuie să țineți cont de acest lucru. Așa cum vedeți, am venit la ferma nepotului meu, la fermierul Adrian, să filmez acest clip, pentru chiar aveam nevoie de niște câini de care să fiu protejat și pe care să vi prezint. Țineți cont de aceste informații pe care vi le-am dat, pentru că într-o bună zi vă poate salva viața. Iar dacă vreți să vedeți mai multe activități ce se întâmplă aici la fermă, nepotul meu are un canal, se numește Fermierul Adrian, vizitați-l cu plăcere, pentru că s-ar putea să vedeți niște lucruri interesante, așa cum este viața naturală la țară și așa cum ar trebui ea să fie. Până la următorul videoclip, eu vă doresc toate cele bune, vă pup și să ne revedem cu bine la următorul material.